moldovean. Zi Dinu iară. Zi Dinu iară că registrezi acum. Da, zi ce vrei. Păi zile ceva, băi, până ne așteaptă. Vreau să o trimit pe Leana în Italia, să vadă pe Claudia, pe Claudiu și după aia mere în România. Și acum mă forțez să facă Să mai mânci din curcan. să facă strângere fiecare, frate, câte 200. Și eu dau 200 Și și tu dă dai. fiecare 200 și o trimitem pe Leana Să forțează să mai mănânce. la Italia. Zile tu ceva, hi. Gata. Da? Zile ceva, că... Dă și biserica 200, mă duc la Viorel de 200, Auzi. fiecare de 200 și o trimit pe handicapul ăsta la România. Auzi, ce zice, vezi? De ce să fac cu ea? Nu? Da. Păi eu nu știu. Se vază oamenii acolo, nu? Pe handicapul ăsta. Au și eu vă 10 ani. Dar Dar mai vine înapoi, dar Leana? să nu mai vii că mă însor cu, vai, Doamne, cu amândouă mâinile mă însor. Doamne, Doamne, poți să te măriți acolo dacă vrei. Îți găsești un ciurar, Da. Vasile să-l cheme. Vasile? Fetele lui Doina. Deci fetele lui Doina. Vai, bine că Amândouă. Dar cuprinele lui Doina. Mai are una mică, o cuprină mică. Găsiți un prieten la We Sarah. don't want, we Sera don't want the primul. body. Thank you. We don't want the body. Just the face. That's it. It's Sorin, Soren. vine See și how mai much of the mănâncă, giant you Sorin. want. Go over there. Și o prietenă lui Sorin să găsiți o fată lui Sorin. Uite lui Sorin, mâncă gura lui. I don't speak English. Speak Ia, Japanese. explic japonez. Konnichiwa. Căci cu a, caca, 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 caca.